atunci nu ne mai împotrivim. Să acceptăm totul că vine de la El și vine ca să-ți distrugă orgoliul. Păi avem nevoie. Neplăcerea și insulta, jignirea, pierderea sunt daruri divine de neprețuit. Când ni se face un rău, nu avem nevoie să reacționăm niciodată decât să acceptăm. Atât? Da, să renunțăm la binele nostru și să nu-l mai vrem. Definitiv. Că apoi iar pornește atacul din afară în orice mod posibil. Ca să nu mai vină neplăcerile, noi trebuie să ne predăm mereu în mâna Lui. Nu ne interesează cum sunt oamenii, de ce sunt așa, ei sunt cum suntem noi. Ne schimbăm noi și se schimbă și ei, și lumea noastră. Noi o construim din interior. Avem ceea ce suntem. La noi viața nu devine frumoasă pentru că suntem desprinși de obicei cu forța. Și apoi când ne este bine, uităm și ne atașăm din nou. Adică trăim în nesiguranță, mai mult suferim. Să ne abandonăm, să dăruim, să iubim, să mulțumim când cineva ne face un rău, că ne distruge ego-ul și ne salvează viața. La răul din față nu se reacționează niciodată, căci el vine din tine ca să distrugă orgoliul tău și să ne salveze viața. Că numai ego-ul îl numește rău, ființa de iubire din noi nu vede niciun rău și niciun vinovat, niciunde. Să nu judecăm, fără bine și rău. Toate sunt doar lecții. Să ne lăsăm pe noi este credința. Totul este bine cum vine. Când ne predăm pe noi, ne unim cu El. Când am renunțat la apărare, avem cea mai mare protecție. Când ne abandonăm, ne unim cu Domnul și ce grei să-ți mai faci? La atașament pornește lupta și apărarea noastră. Ne apărăm patimile, apărăm un diavol. Când lupți, aperi un diavol. Dacă luptăm, întărim adversarul și îi dăm și victoria. Când dăruim, pierdem ego și câștigăm dumnezeire. Miracol din care se poate face orice. Ca să ne fie bine în viață, suntem interesați numai să dăruim și să ne restrângem în toate. Și nimic să nu facem pentru eu, pentru interesul propriu. Nimic. Numai când renunți la mai mult binele tău, pierzi ego și câștigi iubire. Asta înseamnă că totul este doar o problemă de credință, de lepădare de sine? Da, când luptăm, întărim orgoliul și pierdem viața din suflet. Și ne lipim mai mult de energiile joase, grosiere. Când luptăm, întărim ego-ul și adversarul. Dacă ne renunțăm la acest mai mult, nu mai avem ce apăra și dispare eu-ul. Sau când ne renunțăm la luptă, dispare atacul. Deci ego-ul cade numai prin autolimitare continuă în toate și dăruire de sine. Trebuie să ajungi la nivelul să nu respingi nimic și să nu vezi niciun rău în nimic. Chiar ego-ul din noi este adversarul din față. Ego-ul nostru este vaccinul sau orice altă formă de represiune. Și ego-ul ăsta este doar o închipuire. Când ne lăsăm în mâna Domnului, se oprește atacul. Lepădarea de sine este prezența Domnului. Când accepti să te unești cu El, imediat, pe loc, și atunci curgi odată cu viața. Că trebuie să fii ca și El. Neplăcerea a venit ca să ne distrugă ego-ul și se referă numai la El, nu la tine, ca ființă divină, care nu ești niciodată afectată de nimic. Nu te identifica cu suferința, că nu ești tu aceea. Nu spune eu la supărare. Când ceva te supără, pe ego îl supără, dar tu nu ești acela. Împotriva ego-ului nostru se face totul de către Dumnezeu. Tot efortul cerului este pentru distrugerea orgoliului nostru și este foarte eficient și de aceea este perfect. Pentru că tot ce face Dumnezeu este perfect. Dar când îl vedem pe Domnul în toate, atunci dispare ego-ul. Și până la urmă și eu este o metodă divină prin care Dumnezeu ne face să-L recunoaștem și să-L vedem peste tot, în toate. Nu există rău. Ego-ul proiectează adversarul. Întâi este doar o credință în minte, care apoi se materializează când este ținută atenția mult timp pe acele gânduri. Ego-ul este acuzația, supărarea, furia, mânia, ura, judecata, critica, învinovățirea, condamnarea, reproșul și atașamentul de plăcere. Când ne lăsăm în mâna Domnului, pe loc se oprește atacul din afară. Când renunțăm la reacție, la ripostă, dispare atacul pe loc. Chiar gândul care aruncă vina în afară este adversarul, dacă putem înțelege. Noi am venit aici ca să pierdem eu-ul și să ne încărcăm cu iubire, ca la o stație de încărcare cu energia iubirii. Împotriva ego-ului nostru se fac toate, dar până la urmă și ego-ul nostru este chiar el. O parte din energia sufletului este folosită de ego, el este ca un parazit pe corpul unui arbore.
sunt ca două ființe, una bună și blândă la infinit și una rea și acuzatoare la infinit. Ego-ul există atâta timp cât caută sau produce durere. El se dizolvă când îi se explică și argumentează că nu este niciun câștig să fie eu. Un fel de negare a negației este teorema directă. Sau când se pune lumină pe el și se descrie ce face, cum face și unde vrea să ajungă. El se comportă ca un hoț. Nu poate exista decât în ascuns, adică când nu-ți reprezinți nimic despre el. Dar al descrie este calea spre dizolvarea lui. El pe el însuși se distruge întotdeauna. El caută mereu durerea cea mai mare. Și crede că, și prin descrierea modului cum el acționează, crede că va putea obține durere. Dar aici se înșală. Crede că până la urmă va obține durere, dar descriindu-l, punând lumina pe dânsul, el își pierde puterea. Și prin iubire, dăruire, deci când faci ceva opus decât face el adună, tu nu aduni, el luptă, tu nu lupți, el se apără, tu nu te aperi, el vrea să câștige, tu nu vrei să câștigi. Și te opui mereu la tot ce vrea el, căci tu nu ești acela. Atunci el moare. Nu există rău, noi nu luptăm cu ego-ul nostru, el cu el însuși. De ce? Noi ne luptăm cu ego-ul nostru. Ca să producă durere. Dacă nu luptăm și nu primim durere, el dispare. Ego este chiar lupta, divinul, este chiar iubirea, dăruirea, acceptarea. Ego se luptă cu el însuși, care îi vine din față prin oameni. Nu este nimic rău, sunt doar lecții ca să-L vedem peste tot și să ajungem să-L iubim pe Dumnezeu, să-L vedem în toate. Nu-L iubim pe Dumnezeu din față, întotdeauna în față vine numai El. Nu credem că acolo este tot El, nu-L vedem peste tot. Ce este credința? Lăsarea de sine în voia Lui, abandonarea de sine. Ce să facă ca să-L vedem din față? Adică cum vine așa să fie, să accepți voia Lui? Ce vine din față este voia Lui. Și a fi în divin înseamnă a accepta ce vine spre noi, fără împotrivire și dăruire, fără așteptări, fără să judecăm. Adică El este lipsa ego-ului, a comentariului interior. Să nu mai acuzăm și să nu aruncăm vina în afară și este destul. Nu știu că sunt divini, că sunt chiar El și că în toate este numai El. Ei nu știu că sunt iubire, că sunt El, pentru că nu-și permit să o manifeste, nu-și dau voie să iubească. Asta este toată problema noastră. Dar a fi iubire este greu. Ce înseamnă? Că înseamnă sacrificiu. Nu, este starea noastră normală. Și dacă dorim, pierdem binele nostru, pierdem eu. Asta este ca o moarte. Păi cum să dăm, spre exemplu, o casă? Nu pierdem, câștigăm viață. Când ai ego, câștigi viață. Dai tot ce este mai mult și atunci nu mai ai ce să aperi. Aceasta este iubirea, a da tot ce prisosește. Tot? El este noi și este dăruirea noastră, acceptarea, cedarea noastră, supunerea. Când dorești, te unești cu El imediat. Ce trebuie să fac? Ceva anume ca să dăruiești? Nu. Dai sau nu dai? Numai dăruind te unești cu El? Da, când te lași pe tine, imediat ești una cu El, fără absolut nimic altceva, fără niciun efort. Când crezi că trebuie să faci ceva, crezi cu un eu și nu-L vei atinge niciodată pe Dumnezeu. Pentru că chiar ego-ul este bariera, chiar credința că trebuie să faci ceva ca să-L atingi. Aici este cea mai mare bătălie în lume. Renunți la tot ce este mai mult și îl lași pe El să fie cu tine. Păi cine are curajul? Și de aceea vine necazul, se referă la atașament? Da, la atașamentul de viață și la lăcomia de viață. Se leagă de materie, lumesc și uman, și apoi îi cheamă singur necazul ca să-i desprindă și să le salveze viața. Neplăcerea și boala ne desprinși, ne încarcă cu energie vitală. Datorită lipsei iubirii, nu îi dăm voie să fie în noi și nu lăsăm să se manifeste prin noi. Aici este problema noastră. Să vrei să fii una cu El. Dar de ce oamenii cred că trebuie să lupte? De ce sunt așa de violenți? Nu lasă pe Dumnezeu să se manifeste prin ei. Nu vor să fie iubire. Și respingând iubirea, ei devin ego-ul. Ei perseverează în atașare. Nu schimbă comportamentul. De ce? Și nu cred. Iubirea este fină, subtilă. Nu au credință că nu vor să se lase? Atacul din afară este atașamentul nostru, ce gândim și facem. Când știi asta, nu mai ai pe cine să te superi. Atașamentul este ucigător. Ego-ul din noi este adevăratul dușman. Frumusețea vieții și împlinirea este dată de puterea de a te lăsa pe tine și a nu lupta pentru tine.
Această abandonare de sine te unește cu divinul pe loc și este singura salvarea noastră. Critica și acuzația ta generează atacul din afară asupra ta. Ești atent să nu judeci. Lasă-te în mâna lui și totul va fi bine cu siguranță. Nu reacționa, nu răspunde, că nu poate avea credință cel care nu se lasă pe el total în mâna Domnului. Credința, asta este, lăsare de sine desăvârșită. Dar cel care luptă și se apără nu poate să se lase și de aceea nu-L iubește pe Dumnezeu. Se pune pe El mai presus. Singura problemă este că noi împărțim în bine și rău. Și când zicem că ceva este rău, am și căzut și am creat dușmanul și ne-am făcut un program de autodistrugere. Nu au credință că luptă în loc să se lase în mâna lui Dumnezeu. Nu contra, nu reacționa, lasă să fie ceea ce vine spre tine și nu te opune. Este ceea ce este și vine de la El. Omul credincios nu se opune la nimic. Întotdeauna este ce vrea Domnul să fie și nu-i te poți opune. Dacă te împotrivești, vei suferi. Iubirea nu se împotrivește la nimic. Ei nu știu că sunt divinul. Se face tot posibilul ca să nu știi și să nu te comporți ca o ființă a cerului. Când crezi că trebuie să faci ceva ca să-L atingi pe Dumnezeu, ai și făcut o distanță și te-ai distanțat de El. Acolo unde este un efort de a ajunge la El, te îndepărtezi de El. Că faci asta dintr-un eu care vrea ceva pentru sine, când tu de fapt ești ființa divină care nu vrea nimic mai mult pentru ea decât ceea ce vine. Iubirea ta este El. Dacă nu exprimi iubire, ceea ce va veni din față va fi durere. Ce greu este să fii iubire și te unești cu El pe loc. Dar dacă nu îl pui în comportamentul tău, El nu este niciunde. Oamenii doar nu știu cine sunt. Și nu pot iubi pentru că înseamnă să se lase pe ei și asta nu le convine. Sau să facă o jertfă. Nu-L cunosc pe Dumnezeu ca fiind chiar dragostea lor, acceptarea și dăruirea lor. Și de aceea nu-L aleg, nu-L vor. Îți dai seama? A-L alege pe El înseamnă pentru ei o pierdere și de aceea nu pot să dăruiască sau să lase de la ei sau să accepte. Nu pot să cedeze mereu și să nu caute ale lor niciodată. O nebunie. Și de aceea ei fac tot împotriva binelui lor suprem. Ce nebunie! Când caută numai interesul egoului, ei se opun divinului, sufletului lor, care este comun. Ca să fii fericit în viață, trebuie să faci totul pentru celălalt și nu pentru un ego nemilos și crud. Ego-ul ucide dragostea divină. Și ce să facă ca să iubească? Nu au curajul să cedeze binele lor. Asta este credința. Și când se pun pe primul plan și fac totul pentru ei, luptă pentru dreptatea și adevărul lor. Că lupta din frică de a pierde ceea ce au, le întărește ego-ul. Nu îl recunosc în toate pentru că fac totul pentru eu-ul lor și nu se poartă ca Domnul. Nu vor lipsa acestui mai mult care este predarea de sine în mâna lui. Când luptă pentru ei, închid poarta cerului și vine suferința. Nu vor să renunțe la ce au mai mult, de aici începe totul pentru că posesiile sunt eu mai presus de toate, pentru mine toate, adică diabolizare. Nu lasă pe Domnul să se manifestă prin ei, nu-și dau voie să iubească. Și de ce nu lasă? Că ar avea fericire. El vorbește cu tine acum. Le este frică să nu piardă ceea ce au. Frica este ura pe Domnul. Că ei știu că iubirea este lăsare de sine, dar asta înseamnă să-și dea mai binele și asta nu pot și de aceea luptă și se apără. Această luptă este diavolul. Ființa divină din noi nu luptă și nu adună nimic pentru ego. Când te lași pe tine, te unești cu el pe loc și vine miracolul. Atunci reușește în toate și împlinești orice. Sunt legați de viață, să aibă, să adune, să câștige și asta este cădere în liniște, din rai. Își pierd pacea inimii imediat. Tot ce depășește necesitatea este diabolizare. De ce nu vor să dea tot ce le prisosește? Când ai tot ce este mai mult, rămâi cu sufletul, cu Dumnezeu, cu iubirea. Cei care nu dau, nu pot iubi și de aceea sunt agresivi. Ego-ul este frica de a pierde binele lor. A face totul pentru ego este cel mai mare pericol posibil pentru că aduce durerea. Trăiesc în ego, nu cu sufletul de iubire, dar acolo unde este interes propriu, vor pierde mereu. Dacă pui lumea cu lucrurile ei pe primul plan și nu iubirea, ai devenit diavol. De ce vor să piardă și să sufere? Ei aleg binele egoului, dar așa își chinuie sufletul. Și atunci sufletul poate chema forțele cerului să-l scadă și nu o să le convină. Sunt atașați de bunuri materiale, materie, plăceri, simțuri. Când ai tot ce vrei, nu mai poți iubi. Că nu mai ești sensibil la durerea oamenilor și devii nemilos și crud.
Dumnezeu este în puțin și nu este în mult, mai plăcut, mai bine, mai mare, mai sus, mai puternic. Ce caută El nu este acolo. Acolo este scrâșnitul dinților. Este ca și când ar vrea să sufere mai tare, pentru că posesiile peste nevoie sunt dincolo greutăți la urcare, adică vibrație foarte joasă. Ar trebui să fugi de pământ, să nu-l vrei. În toate este vorba numai despre retragere. Ei nu iubesc. Ei zic că sunt egoiști și resping sufletul, iubirea, când noi suntem iubirea și nu suntem ego. Și mintea le creează continuu proiecții, conflicte, nemulțumiri și neîmplinire ca să lupte pentru că ea se hrănește cu durere. Nu înțeleg de ce nu-L aleg pe Dumnezeu și de ce nu vor să iubească, că am fi avantajați. Ce să aleagă ego-ul ca să sufere mai tare? E absurd. De ce nu-L vor și îl resping mereu pe Dumnezeu? Când ei zic eu, zic ego-ul care sunt, pentru ego toate. Atenție, sunt ego-ul. Dar ego-ul este ăla cu cornițe. Cum să facem totul pentru el? Nu e normal. Îi va distruge. Nu le zice nimeni că ego-ul este diavolul și că noi suntem o ființă de iubire, aceeași în tot și toate. Imediat în spatele formei suntem el. Ce să faci ca să înțeleagă? Nu cunosc cine sunt ei, că sunt ființă divină și în loc să se asocieze cu puterea cea mai mare a Universului iubind, ei îi se opun continuu. Caută exact ceea ce nu este important. Se leagă de materie, de iluzie și o perpetuează. Nu au cum să înțeleagă că sunt legați de acest mai mult. Ei cred că viața este o continuă adăugare de fericiri la corpul lor și nu este așa. Restrângerea trebuie să fie mai mare decât satisfacțiile simțurilor, ca să nu piardă energie vitală. Dar dacă plăcerile sunt mai mari și continue, atunci ei pierd viața și nu știu că nici nu simt. Când ridici vocea, nu este adevărat ce spui. Adevărul nu se impune. Cum a apărut furia sau lupta, supărarea sau ura și apărarea, ei pierd viață masiv și repede. În situația asta este toată omenirea acum. Sunt atașați de fericire simțului și le moare sufletul și atunci se termină cu ei. De aceea vin restricțiile din față. Sunt de la Dumnezeu, permise, ca să ne desprindă. Și în loc să lăsăm patimile, noi vrem să le păstrăm și luptăm cu trimișii Domnului, care ne desprind și ne îngenunchează. Trebuie înțeles că în toate este Dumnezeu sub forma bumerangului. Întâi am atacat noi și apoi primim răsplata. Când aleg interesul propriu pe primul plan, ei aleg iadul. Și se vede asta că îi cuprinde furia, mânia și ura, care sunt caracteristici ale iadului, și frica. Și așa atrag fenomenele divine care distrug ego-ul nostru ca să ne salveze sufletul. Răul este un mare bine că ne salveze viața de ego-ul nostru. Răul din față atacă și distruge ego-ul. Orice neplăcere este dirijată de divin și înseamnă că el vrea repede să ne curețe sufletul și o va face și nu scapă nimeni. El apără viața de ego-ul nostru pentru că noi vrem mereu peste măsură. Acesta este diavolul, acest mai mult. Noi când vrem mai mult ne diabolizăm. Lipsa comentariului interior nu dă drumul la împărțirea bine și rău și la absolutizarea unei părți și nu creează adversarul. De ce mai interesat suntem să nu judecăm? Să nu împărțim bine și rău. Și atunci știm sigur că lucrurile vor fi bune. Nu au credință că luptă în loc să se lase sau se împotrivesc în loc să accepte și să cedeze. Nu au încredere în Dumnezeu. Este frică să renunțe la control. Nu știu că ei sunt divinul. Nu își recunosc natura divină. În tot ce ți se întâmplă este numai iubirea lui. Atunci te unești cu totul.